Hai, nu-i nimic! Bravo, Micu! În centru! Hai, bă, vino spre centru! Haide, haide! Bun, știu. Preiau, mă, cu tine, nu mai o da la fentă. Hai, Beta, urcă acum, Hai, mă, la oameni, bă, ține-ți voi oameni. I-am zis lui, tu ce faci, doar o fir armăta, dragă? Uite la secar, Beta. Ce-i da fost să mânciul ăsta, plimbus? Uite aici în spate, mă! Ia-ți. Aici. Bine, Zota! Hai, mă, la joc, băi! Hai, Andrei! Poți în centru! Bine, mă. Hai, Piti! Hai, datule! Avem! Urcă mai sus acolo, Așteaptă! Hai că e schimbare, așteaptă. Stai pic, stai pic. Uită-te și la